Salutare și bine v-am regăsit! Acum am terminat capitolul 14 din jurnalul Octaviei, care este și ultimul capitol din jurnalul acestui personaj și o să îl și citesc. Bun, să-i dăm drumul. Capitolul 14 din jurnalul Octaviei, o nouă etapă. Faptul că vom deveni studenți în curând mă face să-mi dau seama că timpul nu stă niciodată în loc. De-abia aștept să încep facultatea. O nouă etapă din viața mea la care nu mă așteptam să ajung atât de rapid, dar se pare că în sfârșit mi s-a îndeplinit un vis care a devenit realitatea mult așteptată. O să fiu studentă la facultatea de litere. De-abia aștept. O să fie super frumos. De-abia aștept să-mi cunosc profesorii și colegii. Mai ales că o să fiu și cu prietenul meu acolo. O să fie foarte tare și de-abia aștept să fiu la facultate. Totul o să fie bine. Dar deocamdată încă mă bucur de vacanță și vreau să profit din plin de ea. O să mă distrez pe cinste și mă voi bucura de fiecare moment care va veni în viața asta. Va fi totul bine și de-abia aștept să văd cum va fi la facultate. Sigur o să fie foarte frumos. E tot ce îmi doresc, dar acum tot ce vreau este doar să mă bucur de vacanță și să trăiesc fiecare clipă la maxim. Sunt foarte fericită că am reușit să trec cu bine de bacalaureat. Sunt atât de mândră de mine cât și de sora mea și de prietenul meu. Au fost și ei la fel de ambițioși ca și mine. Iar acest lucru mă bucură foarte tare. Îi iubesc foarte mult pe amândoi și le sunt recunoscătoare amândurora că fac parte din viața mea. Sunt minunați și lângă ei totul e incredibil și frumos. Fiecare clipă Fiecare clipă petrecută alături de ei a meritat orice sacrificiu. Iar tot efortul depus în ultimele luni chiar a meritat. Chiar dacă mai erau zile în care mă stresam, în cele din urmă totul s-a terminat cu bine și sunt mai fericită ca niciodată. În sfârșit am scăpat de stres și mă pot distra toată vara fără nicio problemă sau vreun stres. Va fi o vară pe cinste foarte frumoasă pe care nu am să o uit niciodată. La un moment dat, Sorin m-a luat de o parte, spunându-mi că are să-mi zică ceva foarte important. Eram confuză, nu știam exact ce vroia să-mi spună, dar eram curioasă, așa că în cele din urmă m-am dus cu el în curte la mine pentru că am venit înapoi acasă de la piscină. Apoi l-am întrebat ce are să-mi spună atât de important. Apoi el m-a privit în ochi și mi-a zis că îi place de mine foarte mult și că ar vrea să fim mai mult decât prieteni. Mai întâi am fost confuză și nu știam ce să zic sau ce să fac, dar ceea ce știu sigur este că și eu simt ceva mai mult pentru el. Apoi el m-a întrebat dacă sunt de acord să acord o șansă relației noastre, iar în cele din urmă am fost de acord cu asta, deoarece de data asta nu mai are ce să îmi stea în cale. Am terminat cu bacul și nu mai are ce să mi mai stea în cale. De data asta mă simt mai liberă ca oricând. Sunt de acord și vreau să fiu împreună cu el pentru că în Sorin văd un băiat extraordinar care mă înțelege tot timpul. E mereu alături de mine, indiferent de situație și niciodată nu a renunțat la mine, indiferent de cât de greu mi-a fost. Îl iubesc și deja simt că o să-mi văd tot viitorul alături de el. De-abia aștept să văd cum va fi la facultate. Sigur o să fie super fain. I-am acceptat propunerea lui de a avea o relație. Îl iubesc foarte mult, ne înțelegem foarte bine și în tot timpul ăsta el a fost mereu alături de mine și a știut cum să mă liniștească. E un băiat foarte bun, iar unchiul și tatăl meu și al surorii mele, mă scuzați dacă mă mai încurc, par să fie de acord cu el, iar acest lucru mă bucură enorm de tare. O nouă etapă în viața mea înseamnă maturitate, muncă, luptă pentru viitor și multe altele care mă vor aștepta în viața asta. De-abia aștept, o să fie super tare. Fiecare din noi a intrat la facultatea mult dorită. Eu și cu Sorin, care e oficial iubitul meu, am intrat la facultatea de litere pe jurnalism, iar sora mea, Tatiana, a intrat la facultatea de medicină. Iar acum toți trei ne simțim împliniți și fericiți. Îl iubesc foarte mult pe Sorin, e sufletul meu pereche și e omul
lângă care vreau să-mi petrec tot restul vieții. După care ne-am sărutat din nou și m-am simțit mai liniștită ca niciodată. Am scăpat de un stres care mă apăsa, iar de acum toată vara ne putem distra și să ne simțim în largul nostru. Cât vrem noi. Va fi super tare. De-abia aștept din toamnă să văd cum va fi la facultate. Sigur va fi foarte frumos, dar acum tot ce contează e că iubitul meu e lângă mine și că știu că mă pot baza pe el indiferent de situație, iar asta mă bucură enorm de tare. E un început frumos, dar care sigur va fi plin de peripeții. Dar nu contează, atâta timp cât acele peripeții le trăiești alături de persoana iubită, parcă nimic nu mai e la fel de greu ca la început, parcă totul e mult mai ușor și mai repede de dus. Nu credeam vreodată că timpul va trece atât de repede. Nu m-am gândit niciodată la asta, dar ce e drept îmi făceam planuri de viitor. Dar nu mă gândeam prea serios la asta, dar când am observat cât de rapid a trecut, mi-am dat după aceea seama că timpul nu stă niciodată pe loc și nici nu așteaptă. Mă scuzați dacă mă mai încurc, dar se întâmplă, asta e. De aia e bine să ne bucurăm de fiecare clipă a vieții și să profităm din timp de fiecare moment frumos care ne apare în cale, pentru că timpul nu stă în loc și nu așteaptă pe nimeni. L-am iertat pe tatăl meu, nu vroiam să trăiesc cu supărarea asta pe suflet. Sper că într-o zi să reapară și mama în viața mea și să fim o familie întreagă. Dar acum totul e bine și suntem cu adevărat o familie. Sunt mai fericită ca niciodată și de-abia aștept să înceapă noua etapă din viața mea, adică facultatea. O să fie super fain. Acesta a fost și capitolul 14 din jurnalul Octaviei și ultimul capitol din jurnalul acestui personaj. Pot să vă spun cu mâna pe inimă că m-am regăsit în anumite momente în personajul Octavia. E o fată puternică care, deși a trecut prin momente triste în viața asta, a dovedit că poate să treacă cu foarte multă ușurință peste ele și oricât de mult i-ar greși cineva, ea poate ierta, la fel ca și mine. Ea a dovedit că oricât de multe momente grele sunt în viața asta și prin câte momente grele ai trece, ea a reușit să dovedească că a trecut foarte rapid peste ele, a trecut repede peste ele, a lăsat în urmă trecutul și acum se gândește la prezent și la viitor, lucru care ar trebui oricine să-l facă, pentru că dacă ne gândim la trecut, va fi rău pentru noi. Această fată a dovedit că este foarte ambițioasă și că, indiferent de ce va fi în viața asta, nimeni nu o poate opri să facă ceea ce îi place. La fel ca și la mine, poate să fie oricine care să-mi zică să renunț la ce îmi place mie, pentru că eu nu o voi face. Atâta timp cât îmi place și simt că e făcut pentru mine lucrul acesta, voi continua. Octavia este un personaj complex, adică are o fire vulcanică, dar este și liniștită. Aceasta a fost și povestea ei de viață și a demonstrat că oricât de mult rău i s-a făcut în viață, ea a mers mai departe, nu s-a gândit la rău, s-a gândit la viitorul ei și la ce vrea să facă mai departe. Ea a dovedit că nu trebuie să ne gândim la rău și că, ca să nu ne mai gândim acolo, trebuie să ne găsim ceva să facem ca să ne luăm gândul de la chestiile rele. Fata asta mi-a dat putere să merg mai departe, să trec peste anumite întâmplări din viața mea, mi-a dat puterea să înțeleg lucrurile mult mai bine, să iert mai ușor, pentru că uneori și pe mine când cineva mă supără, nu pot să iert de prima dată, dar mi-a dovedit că oricât de mult ți-ar greși cineva, chiar dacă nu mai ai treabă cu persoana aia, trebuie să o ierți oricât de mult a greșit. Îi mulțumesc foarte mult acestui personaj că m-a învățat multe lucruri de care eu nu știam. Acest personaj m-a învățat că trebuie să fiu puternic în viață și să nu mă las doborâtă de greutățile vieții și de anumite întâmplări. M-a învățat că trebuie să merg mai departe fără să mă mai gândesc la trecut, să las în urmă trecutul și să îmi văd de viața mea. M-a învățat că totul în viață e trecător, dar depinde și de persoana pe care o ai lângă tine. Că dacă persoana aia te iubește cu adevărat, nu va pleca de lângă tine. Asta e clar. Așa cum a fost și la ea și la băiatul acesta.
Sorin, chiar dacă a lipsit un timp îndelungat din viața ei, s-au regăsit la un moment dat și acum sunt împreună și vor intra împreună la aceeași facultate și vor duce o viață împreună. Adică mi-a dovedit că iubirea adevărată există. Nu e chiar trecătoare, dar doar dacă persoana de lângă tine te iubește cu adevărat, doar dacă simte că te iubește cu adevărat. Dar dacă nu face asta, înseamnă că nu te iubește, știți? Și cu astfel de oameni care simțiți că nu vă mai iubesc, e bine să nu mai stați. Pentru că vă faceți vouă rău și vă distrugeți și nu merită. Fata asta a dovedit că e puternică, că poate să meargă mai departe, că nu se mai gândește la trecut și că îl are în viața ei și pe Zoro, cățelușul acela care l-a găsit, care îi aduce și el fericirea în fiecare zi, chiar dacă în următoarele capitole nu prea mai vorbi despre el. Și că viața asta, oricât de grea ar fi, trebuie să răzbați prin ea, să rămâi întreg, să rămâi puternic și chiar dacă cineva îți greșește, niciodată să nu ameninți cu moartea. Am făcut greșeala asta și credeți-mă că îmi pare foarte rău. Dar nu mai am cum să șterg din minte chestia asta pentru că am făcut-o și faptul e deja consumat, dar măcar din ea am învățat că să nu mai fac aceeași greșeală data viitoare și să știu să gândesc înainte să scot pe gură niște cuvinte pe care nu le mai pot repara după aceea. Fata asta e foarte puternică, această adolescentă, a trecut cu bine și de bac, bravo ei, mă bucur că a reușit. Această adolescentă, deși tatăl ei i-a greșit, pare că, adică l-a iertat și trebuie și voi să învățați să faceți același lucru. Oricât de mult vă greșește o persoană, asta este, trebuie să o iertați, pentru că n-aveți ce să faceți, pentru că dacă țineți ură, nu va fi bine pentru voi. Și asta e tot ce am avut de spus. Eu sper că v-a plăcut și ultimul capitol din povestea acestui personaj și vă urez pupiși la toți. O zi frumoasă și o să încep să scriu jurnalul unui nou personaj, adică jurnalul Alesiei, care va fi această agendă super cute, care am luat-o de pe Shein, e super drăguță și am considerat că se potrivește cu personajul Alesia și o să o citim și pe aceasta pe capitole. Eu vă mulțumesc pentru timpul acordat. Vă urez pupici la toți și o zi frumoasă în continuare.